Dar știi că meseria de make-up artist a început cu cea de make-up creator, creator de machiaj. Și avem precursori. Dar nu despre asta vorbim acum, dar da, este o meserie frumoasă, este o meserie în creștere, un subiect viu. Cine e pasionat de machiaj, bineînțeles că numai asta caută pe rețele. Și există senzația aia că e plină lumea de machiori, că toată lumea s-a apucat de machiaj. Nu este chiar așa. Deci un machior nu poate să fardeze într-o zi toată România. Și dacă mâine ai nevoie de un machior, nu-l găsești. Tu știi cel mai bine. Asta și mai ceva. Dacă mergi prin țară, mă sunai din Focșani, nu am make-up artist, mă sunai din Cluj, toate sunt ocupate, fetele tale din Cluj sunt ocupate, mă sunai din Arad, ce mă fac, Oradea. Deci încă e nevoie, pentru că este o breaslă care abia acum se formează și există standard ocupațional, este acreditat, diplomele sunt acreditate și da, este un subiect viu. Și o să vedem, o să dezvoltăm acest subiect tot anul.